Deci, ideea de a ajuta echipa națională de tineret a Ucrainei, a Dinamo Kiev. N-a fost vorba, eu am spus că eu voi propune dacă ei au nevoie. Și acum i-am spus băiatului, nu fac asta interesat. Dacă tu vrei, ei vor să antreneze. Dacă ai poftă să joci și vrei să joci, e în interesul tău. Vrei să joci, zici, domne, vreau să joc. Nu vrei să joci, nu vrei să joci. Nu e condiționată treaba asta. M-ați înțeles? Dacă vor să antreneze, se antrenează, dacă vor să joace... Dacă vor să joace, să joace. Deci asta este ideea, nu e o chestiune de interes, că nu se interpreteze cum fac cu interes. Ca dovadă că el a spus, domnule, deocamdată nu vrea. Că e situația care e. E bă, antrenează-te când vrei, atunci zici că pe mine asta cel mai mult mă interesează, de fapt. Care a venit să vadă, că el vine ca și capitan de echipă să vadă, a vrut să vadă condițiile. Și asta este tot. Deci nu e că... S-a auzit pe acolo, pe Ucraina, că declarații, că le-a făcut. A spus că interesul lor să joace. E interesul lui, cum e mai bine, să se antreneze, să și joace sau nu mai se antreneze? Nu? Să și joace. Eu zic, bă, interesul tău este. I-am vorbit cu el. E interesul tău să te antrenezi. Eu am ce să joace. Tu ai interesul. Vrei să joci bine, nu, la revedere. Nu, că nu vreau să interpreteze niciun fel. Păi, dar avea loc unde să joace. Poate că aveți niște asta... perle, niște tineri acolo care nu, trebuie, nu? Da, mă, dai voia de două luni, ăsta e fotbalist care joacă la orice echipă, adică e capitanul echipei, care e omul, e fotbalist mare, de clasă, nu? Ne ajuta, da, asta e, nu? Vedem. A mai ce fost și fundașul de la Shakhtyor? El a spus că deocamdată nu. Da, pentru că e situația. Da, e situația care este, da. Ar mai fost și fundașul de la Shakhtyor care ar rezolva probleme în apărare? Pe mine ăsta mă înțelea ceva. Fedorciuc? Da, ăsta mă înțelea ceva. Ce urmează zilele următoare? Că spunea domnul Lucescu, o să mai vină, mai pe, vine la bază. Pe, aici, pe la bază. Da. Păi o să vină pentru că ei vin sunt 38 de persoane care vin și o să stea aici, le-am arătat toate condițiile, le-a plăcut cu tare, cu tare. Ce? Au teren de antrenament, totul. Ăștia, alții trei, se vor antrena separat. Pentru echipa națională a Ucrainei. Nu? Sau poate numai ăsta, nu poți miști. Ce este? Cert că ideea a fost de a ajuta, nu de a... Și eu zic că ajutor e... îi dau o mână de ajutor ca să intre să joace. Când e pentru el, se antrenează, nu? Dar se vor antrena cu prima echipă. Da. Sau separat cum vor, facă ce vor. Eu le pun la dispoziție ca să-i ajut. N-am nevoie de nimic, nici de bani. Nu iau niciun ban, n-am nevoie de niciun interes. Nici nu mi-am mai propus băiatului nimic ca să nu se interpreze. Zic, uite bă, ăsta ajută, dar cu interes. Nu am niciun interes, nu mă interesez. Dacă vrea domnul să-mi dea campionatul, mi-l dă și așa. Și cu el și fără el tot așa face, domnul face, știe ce e de făcut.